care visează la propria casă, pe care o amenajează cu grijă și în care cu dragoste își crește copiii. În noul bloc locativ pe strada Alexandru Plămădeală, visul vostru poate deveni realitate. Compania de construcții Procasa are grijă să vă construiască locuințele confortabile și de calitate la un preț accesibil astăzi și în orașul Droghia. Apartamente spațioase de la 80 până la 100 metri pătrați, cu 2 și 3 odăi. Parking subteran, construcție efectuată după tehnologiile moderne de izolare a pereților exteriori, vor asigura apartamente mai calde, economii considerabile la facturile de încălzire. Procasa construiește viitorul stabil. Telefon 0252 235 31, mobil 0785 98 405.